îmi place când движение, mișcări, ia uite. Aici făcut, aici gunoi. Unde e gunoi, acolo e muncă, praf. Unde vezi praf, acolo e muncă, ia uite. Noi la ora 10 am adus, ia uite cât saci. Aici, laminatul meu de dimineață, gipsat carton. Mișcări. Vrei succes în viață? Mișcări. Mișcă-te până gata, aici jos, nu glumesc. O leacă cu normă, o leacă cu... Ia uite ce aici, ia uite. Uite, ora 10 noi punem electricitate aici, ia uite. Uite, vezi, am faci minuni aici, în babah, bucnești odată și... Nu trebuie să expunezi absolut lucruri. Vezi? Calitate, responsabilitate și pot să mai zic, muncitori, gospodari, frumoși, tot ce vrei. Dacă aveți nevoie de așa echipă puternică, ne apelați, noi venim. 2 secunde, venim, ne uităm ce lucrare aveți de făcut, vă dăm câteva sfaturi pe gratis care le costă și dacă noi cumva, nu știu cum, să ne înțelegem la preț, foc la treabă, ia ca uite, facem tot și e bine la tăți. Hai, sănătate și mai bine. Peace la voi în țară.